bine v-am găsit la un vlog. Am venit aici la domnul Chiri. Salut! Salut, salut! Facem partea a doua cu caii lui. A dat pe trăpașul ăla și a luat alt trăpaș. Nu mă, ăsta nu e trăpaș. Ăsta este frezian, lipițan. Așa și uitați, mai are aici o vacă, cum v-am zis. Uitați aici o vacă blândă și eu am o vacă acasă, v-am arătat în vlogul meu. Mai are trăpașul aici. Nu, ăla e semigreu. Da, o semigreu, de v-am învățat într-un vlog. Îl vedem. Chiri, Bă, dar cum e ciora, dracu, mă? bă, Dă-te mă muncul la o parte. Bagă-i mâna la... după cum v-am zis, vă arătăm și porcii. V-am zis că are mulți porci, are aici Porții lui Chiri. porcii lui Chiri, nea Chiri. Două Chiri, ce porci sunt așa. Ăștia, porci de carne. Ăsta ce e, Bagi vier sau? mâna în gură și nu te Am două purceli, pe aia atent de Crăciun. Bă, o tai anul ăsta. Așa să o ținem. Uitați. Și avem și Mai are purceli aici micuți. purcei. Mai are aici niște purcei. De o lună jumate. Am și oi. Ia să vedem oile. Aici? Uitați aici. Dacă intră la oi. Uitați așa că intrăm la oi. Du-te acolo la el, mă, uite-te. Uitați aici oile. Nu știu dacă se vede bine, dar... Uitați aici oile lui Chiri. Ai crelan pe aici? Da, da. Ăsta mare, ce? Ăsta de aici crelan, dar nu știu dacă se vede. Hai mă, purcea. Hai să mai vărtăm purceaua aia. Mai am un câine. Câinele meu. Ciobănești de luna. Nu mai am ciobăresc. Nu mai ai ciobănești? Ăla albu. Purceaua lui Nicu. Asta e purcea. Alu domnul Nicu. Nicu. S-a culcat cu ea în brațe. Nicu cred că vede vlogul ăsta. Baluți aici, uitați aici. Are aici balăți pentru iarnă. Cer sus. Filul ăla albu a murit, nu mai l-a avut. Mai are ciobănescul ăla de anul trecut. Uitați ciobănescul ăla din tor și acum îl are. Uitați-l aici. Ciobănesc bun. Porcii, cum am zis. Uitați aici hamul lui Chiri. Semigreu. Uitați-l. Uitați aici hamul. Uitați aici o piele groasă. Pielea adevărată. Și căpițeaua. Aici avem Mai o are aici salbă. o salbă. Uitați. Și căpițeaua. Clopăs de alabă. Uitați că căpițeaua. Am cântărit-o, are 5 kg. Uitați aici. Uitați aici, săbăluță groasă. Nu toate fake-urile. Săbăluță din Inox. greu. Uitați aici. Canafuri frumoase. Uitați și aici. Uitați canafuri aici. Canafuri. Are două părți. Clopoței în de două alamă. părți. Auzi aici. Uitați în două părți. Aici și aici. Alamă tot. Aici domnul Chiri. Vă recomand, veniți aici la Ianca, județul Brăila. Mi-a zis domnul Chiri, oamenii în comentarii să facem un vlog cu semigreu la căruță. Vă pun acolo pe YouTube la trăgătura acolo. În primăvară facem un vlog. Cu ăla suru. Cu... Lipițană. Da. Punem aici, că nu punem la cai. Păcat. Stricăm. Punem și noi așa la concursuri. Acum mai vine în aprilie 22 Sfântul Gheorghe. Facem acolo un vlog. Acolo așa. Cu cai mulți. Cu lipițanul. Băgăm la concurs, La poate. concurs. Să mai aici cu Nea Florin. Salut, frate. Eu să prezentez și lui câine, are și el un câine. Ca la bătută la meu. La Din tors. bătuta meu, din tors câinile. Un ham, mamă, ce aici am ham de semigreu. Uitați. Uitați aici, piele bună. Originală. Nu vrem să facem reclamă, dar a făcut acest ham.